Păi, dar de unde ești din România? Din București. Alo. ¿Qué tal, marica? ¿Qué? ¿Habla español? Da. ¿Qué? ¿Por qué? ¿Qué? ¿Por qué a las policías le tengo miedo a usted, marica? Por mi vida como morena, así que partir ahora te lo mando yo. Să vezi numai de mine până ăștia pe nervă. Y empieza el matriarcado, marica. Chúpame polla. Țipa-mi la Eu zic să te lași de meseria asta. Ce te uiți așa la mine? Scând ceva frumos. Îți te oprești? Mă rog. Mersi. Scopul meu ca să am dat aplicația asta, că mă durea capul și că aveam nervi. Ai înțeles? Da. Vrei să, nu știu, vrei să vorbim despre ceva anume? Zi tu un subiect. Mai În afară de ăla. Hai mai cânt un pic. A fost de ajuns pe bune chiar. Nu vrei să mai cânt? Oh, mi-a fost ciocolom. Boior! Sorry. No, măi, tu l-ai Franțul pe la 25. Aoleu. Mamă, îmi place, tu ești emochidă de aia de prizează, bagă iarbă, nu? Ce? Oh, măcați și pula ta, m-a luat rău. M-a luat rău. Băi, chat, scuze. Băi, mamă. Pe tine te-am găsit, mă? Să moară mama, dădeam-o la bă și ai apărut tu și tu la fel. Bă, ești nebun? Nu, sunt prost. E foarte bine dacă ești prost. Da? De la tine mi se trage. De la tine să trage? Hai că auzi și tu în gură, e bine. Tată? Auzi tu în cur. Da. Și ce ai mă pe gâtuna? Bă, ce-al dracu e. Hai bă, să văd gâtul. Bă, futu-te în gură să te fut. Dă panoramă. Te urmăresc tot timpul. Ce-al dracu de dreapta. Ce jure bune. Hai, trage Caterinca asta mai departe. Hai, nu. Pe bune, Alin. Băi. Te pup, Alinu, mă, te pup. Mamă, să moară tata cât de beat e, că a zis de pe bun, Aline. Ce păr urât ai. Știu, ca așa tău. Vrei să vezi unde mai am păr? O, fă girafe la wannabe. Ce-i? Cardi B. Să-ți mai arăt unde am păr. Ce? Ce vitaminul și-o sus, ce-am mai spus? Vrei să vezi unde mai am păr? Nu, dar mai e vitamine de-astea, că mi-e poftă. Doamnă! Păi văd că o sungi mult, de-aia, da. Hai, dă cu capul. Haide, sapu, dă-i cu capul. Da, da. La mine în pizdă. Acum vin. Interesting. Da? Te-a durut? Da. Ia zi, făi asta... Dar ce vrei vezi că mă activez și eu pe partea la ta, alo, Cercel, vezi că mă activez și eu, dacă vrei să vorbim frumos, bine, dacă nu... Gata, iartă-mă pe mine, iartă. Hai. Calmează-te. Hai, noroc. Calmează-te când spargi telefonul. Ce faci, mă, viața mea? Uite ce să fac, sugeam o pulă și m-ai deranjat. Suge-o în continuare, nu-i problemă. Bine atunci, hai.
Așa, ce mai zici că faci? Mă uitam la tine și am zis că trebuie să dau iarăși de tine, că trebuie să-mi iau revanșa pentru data trecută. Haide. N-am chilos pe mine, să știi. Știu. Păi, facem sau nu? Ce revanșă, mă, femeie? Eu stau în zona mall-ului. Ah, ok. Tu? El... Dar ce faceți voi Nu acum? ignorați, Ce faceți voi poftim? acum? Ce faceți? De ce sunteți împreună acum? Aveam o prietenă comună. Și ea ce face? Doarme, nu? Ce? Ea doarme, nu? Sau ce face? Bea lăptic? Nu. Dar ce face? Gătește pentru noi. Da, vă face o cine romantică, sunteți la prima întâlnire. No, la Gogule, doua. lasă-mă un pic să-mi arăt. Gogule, fii atent, dacă nu faci treabă în seara asta, asta e prima și ultima ta seară, ascultă-mă, e impresionată. Deci, fă mâine, uite așa să meargă. Rupe piciorul, șefule, zic din proprie inițiativă, ești nebun, eu în prima seară am fost așa, molâc. Și după aia și mi-a zis... A doua seară n-ai mai prins. A doua seară? Am legat-o de pat, ești nebun. Ce ai? Hai stau de vorbă cu tine. De ce soră, mama? Am ajuns și pe TikTok. Nu te-am pus eu să-ți bagi pizda în cafea mea să faci un litru de ceai. Te-am făcut eu? Te-am pus eu? Ai văzut scrie cu acolo cu bifă? Nu, n-am pus eu. Pișate-i pe mine. Vai, dar de ce vorbești așa urât? Spărcoți ca tapote, eu nu pot să vorbesc decât urât, ca prostul. Singur zici. Păi da, ai zis tu? Păi nu, doamne, Dacă te-ai ferește. supărat că am vorbit cu tine atunci? Te-ai supărat probabil că am pus ăștia pe TikTok, dar nu și-am pus pe TikTok, n-am pus eu, ți-am pus vomit, Dar n-am zis că m-a supărat pe tine. vomit, leșini, fac spume care le iau mașina de spălat, rău. Ce dracu bei acolo în fața și inima ta? Ulei. Cicu. Ulei? Ciclu? Tocmai acum spre roșu, dragă, bem împreună? Nu cred. Să moară mama dacă nu spun 2 lumânări pe piză și faci infeștanie. Băiatul ăla? Păi mama Erau mea, doi gay. mama mea m-a făcut la 15 ani, să știi. No joke. Gen mama mea are 42 de ani. Și eu am 26. Cât vine? Hai fă calcul. Fată deșteaptă. Stai, 15 și tu ai 26? Nu, mama n-are 15 ani. M-a făcut la 15 ani. Intră repede pe live. 11 ani. Da, hai că am cu matematică. Crede-o că am băut vreo 2-3 pahare. Nu, uite, să spui și tu tot din Auzi, casă. șefule, dacă mai beam că vreo 2-3 pahare, nu știu care pe care fute de seară. Eu zic să ai grijă. Da, nu, eu nu. Eu n-aveți treabă cu mine, să știți. Cu ăla v-a certat. Da, spune-i așa. Că îi transmit. Îi transmiți așa. Hmm. Că îmi bag pula în curul lui. Ai auzit? Își bagă pula. pula în curul tău și... Să sugă pula. Că să cățea, sugi pula. Cum? cățea este el. N-a zis cățea. Nu, Nu. da, corect, Am- reformulez. Așa. A zis că ești tu câine. Nu, că nu e el, n-a zis de cățea. A spus câine și după Da. ce a dat scroll, Păi nu, el... Ce ai zis, mă? A zis că vrea să vină cu câinele. da, pentru că eu sunt cățea, nu? Nu! Nu. Vorbiți... A zis că ai te înțeles cu el să-i faci o muie, nu? Din păcate, m-am bâlbâit și așa am spus. A, deci așa e, da? Uite, așa zici. Deci te-ai înțeles cu el să-i faci o muie, da? Nu mai vreau. Nici el. Doamnă, Domnișoară, pentru că nu aveți treabă cu mine, eu plec, dar vreau să vă zic ceva. zi, Nu cu mine aveți treabă, eu nu m-am înjurat cu dumneavoastră. corect. Hai să ne salutăm frumos, da? Auzi, Nu. doamnă, eu eram câinele. Ți-am zis, Alex. Pentru ce mi-ai făcut mie, nu o să te uit. Dar ce ți-am făcut eu ție? Că eu nu ți-am făcut nimic, că eu am vrut să fiu împreună cu tine. Tu ai vrut să fii împreună cu mine și cu Pican în același timp. Să ne împarți pe noi. Dar ce suntem noi? Găleată mare de la KFC să ne împarți așa? Pe de-o parte alipioarele, pe de-o parte pănelele sau ce stă alea?
Nu e frumos. Eu am vrut să fii doar a mea. Tu ai vrut să fii cea lui Pican? Da? Deci, fără nicio rușine recunoști, nu? Ți-am luat și inel. Cegosul suprem retardat mai de fel. Intră pe OMTV fără bani în portofel. Bombă cu ceas, nu știu ce să zic. Adu Damigeana să facem un drunk street.